Salutare și bine te-am regăsit! Atunci când ne gândim... Nu a făcut nimic. Acum am luat comanda, acum Despre tine vorbim astăzi, eu zic să-i puțină răbdare, că ajungem imediat. Ca un copil se cere la cameră. Salutare și bine te-am regăsit! Atunci când ne gândim la Casa Viitorului, de cele mai multe ori avem în minte o scenă de genul. Exact cum era și în cartea pe care am primit-o în clasa 1 la premiu, un robot care deretică locul tău, care șterge praful, face de mâncare, pune de mâncare la cățel și aspiră pe jos. Ei bine, robotul acela care să poartă de grijă gospodărie în locul tău încă nu există. Și încă nu avem unul care face clătite, deși am văzut că există unul pe internet și va trebui să-l aducem. Vedem însă o evoluție importantă la capitolul aspiratoare automate. Roboți. Le putem spune roboți? Da, putem să le spunem roboți pentru că fac această muncă singuri, fără asistență umană. Bine, automatizat, adică se pot descurca până la un punct. Dar în ultimii 3 ani am văzut o evoluție foarte bună a acestor aspiratoare automate. De la vechiturile alea, sau primii roboți, să le zicem așa, versiunile beta, care dădeau cu capul de toți pereții, mai avem și noi unul pe aici, au tot evoluat și au început să primească tehnologii tot mai noi la bord. Spre exemplu, lidar și senzori de proximitate, tehnologii pe care le regăsești și pe automobile care vor să devină autonome. Lidar, mai pe românește, este un radar. Este o chestie care se învârte și măsoară totul de jur împrejur. Cel pe care o să-l vezi astăzi este însă un model și mai bun, cel puțin din punct de vedere al specificațiilor. După ani în care ne-au trecut prin mână foarte mulți roboți de acest fel, cam știm ce ne dorim de la unul. De aceea ne vom concentra în clipul care urmează pe cât de zgomotos este în primul rând, cât de precis este la curățare, ce știe să facă pe lângă aspirat, cât de bună este aplicația și ce alte lucruri interesante mai găsim pe acolo, pe lângă faptul că arată foarte bine. Înainte de orice, hai să vedem un unboxing rapid făcut de Teguru. Mop, pentru că ăsta este un aspirator cu mop. Ce frumos, vine și cu două. Asta e mai mult de lustruit. Asta e pentru lustruit, dacă ai parchet, iar astea sunt pentru curățat și cred că vine așa. Da, nu, trebuie să-l dau pe ăsta jos. Da, are scai aici, iar asta este pentru lustruit, îți recomand să-l folosești pentru parchet fără soluție după ce l-ai șters cu o soluție în prealabil. O să le vedem după aia. Manual. L-am scos doar pentru că aici trebuie să mai fie ceva, că nu mai e nimic. Aspiratorul și cutia de accesorii. Și avem cu ce să ne jucăm aici pentru că asta este stația de încărcare cu 2 conectori de genul ăsta, frumos, foarte solidă. Și aici la interior o să vezi portul de conectare pe care, iar cablul poți să scoți prin stânga sau prin dreapta, nu are baterii. Aici se află alimentatorul, un alimentator destul de sănătos, 20 de volți, 1,8 amperi, 36 de W. Are nevoie de ceva curent. Aici o să mai găsim încă o pernuță, da, încă o microfibră din aceea de curățare. Ia uite ce frumoasă e. Ăsta ar trebui să fie rezervorul de apă, și o să poți să-l umpli pe aici. 550 de ml water tank. In the robot, ca cum cleaner. E ok, se mai întâmplă. O bracket and push down. Ok. Deci nu știe să-și țină apa acolo tot timpul. Ba da, știe. My bad. Ăsta este 2-in-1 water tank. Ăsta are și apă și poți să-l folosești și ca să aspiri. Dar hai să vedem cum arată aspiratorul. Wow! Vai cât de greu este! Ceea ce înseamnă că e foarte bine. Bine, pe de altă parte o să aibă nevoie de niște motoare destul de puternice să poți să-l muți, dar asta are 2 kg. Cel puțin 2 kg. Dar îmi place cum e construit. Îmi place butonul ăsta, deci finisajul este maxim de frumos.
Simplu. Și aici am am deja un rezervor. Și peria de curățare, ce drăguț. Peria asta este ca să folosești pentru filtrul HEPA de aici, pe care îl desfaci atunci când vrei să-l cureți și îl pui la loc. Dincolo de aspect, hai să vorbim despre greutate. Are vreo 3,6 kg. Iar asta este o veste bună, deși este făcut din foarte multe materiale compozite. De ce este greu? Pentru că are o baterie suficient de bună ca să-și poată face treaba. Ca dimensiuni, iarăși, ce ni se pare nou important e că are dimensiunile unui cerc de 35 de centimetri și nu e mai înalt de 95 de milimetri. De ce sunt importante lucrurile astea? Pentru că trebuie să încapă nu doar pe sub pat și pe sub piesele de mobilier. Apropo, eu acasă când am comandat mobila am cerut-o toate pe picioare subțiri, dar mai e important și să se potrivească printre picioarele de la scaune, pe care le înconjoară și trece printre ele milimetric. Pe lângă componentele high-tech de care ai mai auzit, nu pot să nu laud designul. Este simplu, lucios, frumos, va atrage praful, va trebui să-i mai dai câte o cârpă din când în când, însă pentru că este atât de tehnologizat și se va lovi atât de rar de pereți, o să arate bine pentru mai mult timp. Iar asta cred că contează. Hai să trecem însă pe spate la rezervoare. Nu mică mi-a fost surpriza când am descoperit că are 3 rezervoare și pe lângă cel care vine direct pe robot, mai avem în cutie încă 2. Acesta este rezervorul pe care noi l-am folosit pentru a aspira doar praf și scame. Are și el un filtru HEPA, însă pe lângă acest rezervor de praf mai avem încă 2. Acesta este gândit, spre exemplu, pentru 2 în 1 ca să conțină și apă. Îl alimentezi cu apă ca să facă și funcție de curățare cu mopul, dar și de aspirare. Iar cel pe care îl vezi aici este gândit doar pentru mop. Un rezervor de 550 de mililitri pentru apă. În momentul în care vei folosi unul dintre astea, o să descoperi că îți mai trebuie și lavete de mop, pe care va trebui să le instalezi, evident, de desubt. Și care vin cam așa. În cutie avem lavete pentru diferite suprafețe. Nu mă întrebați care dintre ele cum, va trebui să citiți manualul, că degeaba vi le arăt eu acum. Dar mă bucur că vin. Sunt din materiale de bună calitate, se simte. Una, spre exemplu, este pentru gresie, alta pentru parchet, alta e pentru o chestie intermediară atunci când vei face și aspirare și dat cu mopul. Și o veste foarte bună că ai un aparat care poate să le facă pe toate 3, adică și uscat, și umed, dar și intermediar. Și toate astea autonom. Faptul că are 3 rezervoare diferite e o veste foarte bună. Dacă faci aspirare, poți să-l cureți pe cel de mop și invers și nu vei amesteca mopul cu aspiratul. Iarăși, e o chestie foarte utilă. Au filtre separate de bună calitate și sunt extrem de importante atunci când dai cu aspiratorul. Nu ai vrea ca aspiratorul tău să arunce prin spate particule PM10 sau PM2.5. De aceea va trebui să-ți găsești și o sursă bună de astfel de filtre odată ce devin supraîncărcate. La capitolul piese de schimb, pe lângă lavete, trebuie să mai fii atent și la această perie. Iată cum arată peria de pe robotul nostru după vreo 2 săptămâni pe la noi prin redacție. Am muncit zilnic și deja se văd primele semne. Încă nu e rău, mai poate. Și rolul ei este pur și simplu să atragă murdăria către zona de sucțiune, aici, unde pe lângă perie avem și o rolă de silicon. Practic, el dă cu mopul și pe uscat. Asta este iarăși o chestie foarte bună, însă la un moment dat există riscul ca această perie, e inevitabil, ca la un moment dat să se uzeze și mai ai una de schimb în cutie, iar din când în când recomandarea mea este să cauți să nu cumva, dacă ai un animal de companie cu păr, sau poate mai curăță prin baie după tine, firele de păr să nu se strângă în jurul periei și să ajungă să blocheze acest rotor. Adică nu vrei să strici robotul din cauza unor fire de păr. Ce mai place sunt roțile, care sunt foarte aderente, cu silicon, se vor descurca cu brio și pe parchet și pe gresie, dar și pe covoare groase sau mochete și au și aceste suspensii care să ajute să treacă peste denivelări de până la 2 cm. Da, nu urcă scări încă de capul lui, dar este în stare să le coboare foarte repede. O singură dată. Nu. Se va feri de margini. Adică, serios, odată ce își cartografiază toată încăperea, o să cam știe pe unde sunt zonele de pericol. Din experiența noastră, nu am ajuns în situații dificile în care să ne luăm adio de la el. Robotul învață și cu ajutorul senzorului DAR își dă seama că nu mai există nimic dincolo de marginea prăpastiei, a scării, și de cele mai multe ori se oprește la limită. Robot, dar să avem noi controlul. Ca să ai control, vei avea nevoie de o aplicație. Că de-aia este gadget, care și aplicație, care
Ai prins ideea. Ce putem face cu aplicația? Păi îl administrăm pe Black Panda. Tu i-ai zis Black Panda? Da. Ești foarte creativ, tech guru. Ce-mi place foarte tare în aplicația asta, așa cum te aștept de la un robot de aspirat modern, este că știe să-și cartografieze încăperile. Nu trebuie să-i spui tu, știe el cu ajutorul lidarului și încăperea de jos, spre exemplu, este cartografiată milimetric, exact cum vă spuneam. Tot de aici din aplicație pot să aleg dacă vreau să trec pe Vacuum and Mop sau Mop. Robotul nu-și dă seama ce rezervor ai pus sau dacă are lavetă, va te asiguri tu că este echipat corespunzător pentru asta. Apoi poți să-i spui ce nivel de apă, câtă apă ai alimentat și la capitolul Vacuum poți să alegi, spre exemplu, mai multe moduri de funcționare. Dacă faci doar partea de aspirare, ai 4 setări. Ai Silent, Standard, Medium și Turbo și cred că toate spun cam despre ce este vorba. Recomandarea noastră este să folosești Silent, nu neapărat atunci când vrei să dormi. De la 2 camere distanță nu-l vei auzi, iar pe Turbo îl vei auzi oricând. Chiar și dacă trece trenul pe la geam. Da, Turbo este destul de zgomotos, încă nu s-a inventat aspiratorul silențios. Așadar, la capitolul MOP poți să-i spui din nou cu ce viteză vrei să aspire și câtă apă din nou are în vasul de apă, dacă vrei să faci această variantă combinată. Părerea mea că putea să le faci separat, faci o parte de aspirat și după aceea îi pui și mop. Da? Depinde de gustul tău, exact cum spuneam, și apoi partea de mop doar câtă apă are, că în restul să o facă automat. Îi dai start și pleacă. Dacă vrei să trimiți la încărcare și dacă vrei poți să vezi zonele prin care operează și poți să editezi anumite zone pe care el merge, cum este camera 1 pe care el a setat-o. Practic aici ne referim la parter unde a lucrat cel mai mare parte a timpului. Poți să vezi starea bateriei, minute de funcționare, suprafața încăperii pe care a gestionat-o, dar la capitolul hartă poți să setezi pereți virtuali. Dar, spre exemplu, în încăperea de aici pot să mă duc să add un virtual wall, îl pun pur și simplu undeva în încăpere și dacă acolo este scara, știu sigur că nu va mai cădea în prăpastie. Adică, v-am mai spus, poate să cadă. Poate să cadă, dar nu știi ce se poate întâmpla după o căzătură în prăpastie, e ca la oameni. Poți să mai adaug încă una, o zonă restricționată pe care poți să o modific, poți să o miști de colo-colo. Dacă am un loc unde nu vreau să ajungă, să nu deranjeze un animal de companie sau să nu deranjeze CD-urile sau vinilurile, pot să îi spun unde să nu ajungă. Acesta este avantajul tehnologiei LiDAR. Când ai o mapare, o cartografiere atât de precisă a spațiului, poți să alegi tu care sunt limitările. Bine, acum va trebui să le schimb pentru că altfel mâine colegii vor vedea un robot foarte zăpăcit. Ne place aplicația Xiaomi a acestui robot, funcționează foarte bine. Apropo, este foarte lăudată și în Google Play. E un lucru mare pentru o aplicație de robot de aspirat din tot ce am văzut noi până acum. Este bine făcută, funcționează. Ne place și că teoretic are integrări cu asistenții vocali, însă cu Google Assistant zilele acestea parcă e un pic certat, dar ne așteptam să se rezolve. Ne apropiem de final când ar trebui să-ți spun cât ține bateria. Păi 4900 mAh vor fi suficienți pentru 150 de minute de funcționare în modul acela silent. Pentru că merge la putere mai mică, bateria ține mai mult. Dar și în turbo ar trebui să meargă până la 100 de minute, cu condiția ca asta să se întâmple pe parchet sau gresie, adică o suprafață netedă. Pe covoare și mochetă o să mai scadă puțin, dar nu mă aștept să scadă cu mult. Însă, în realitate, asta contează destul de puțin. Pe tine te interesează suprafața pe care este în stare să o gestioneze fără probleme. Și pentru dimensiunile apartamentelor de la noi, cred că va rezolva cazul în 90% din situații. 100 de metri pătrați este suprafața recomandată pe care o poate întreține zilnic. Încărcarea este un pic lentă, se întâmplă peste noapte, dar el își poate face treaba în absența ta când tu pleci la serviciu. Doar să fii atent, să nu uiți, să-ți setezi sistemul de alarmă, să ignore obiectele mici când va lucra peste zi în absența ta. După toate lucrurile pe care ți le-am zis, probabil că te aștept să coste mult. Ei bine, acesta e vreo 2000 de lei. Noi l-am luat de la cei de la Rainbow Market, ăsta este prețul la care este listat și nu mi se pare un preț rău deloc pentru ce oferă la schimb. Un aspirator care funcționează bine, are suficient de multe moduri, aplicația excelentă, plus toate accesoriile. Desigur, va trebui să mă împrietenesc cu magazinul pentru că voi mai cumpăra accesorii pe parcursul timpului și de aceea sunt interesat de un robot care nu doar să fie bun, dar să aibă și un distribuitor prin care să-mi iau consumabilele. Una peste alta, da, ne-a plăcut Viomi și putem să-l recomandăm. Găsești un link în descriere pe care poți să afli mai multe. Cam atât. Dacă ți-a plăcut clipul și noul nostru setup, dă un like, un share să vadă și prietenii și un subscribe dacă nu ai făcut-o deja. Le mulțumim mai ales membrilor noștri care ne susțin în această perioadă cu donațiile lor lunare. Numai bine!